Motocicliști din Arad au reușit să impresioneze internetul după ce au oprit motoarele turate ca să nu trezească un bebeluș. Aceștia trec pe lângă o mamă care își plimba micuțul în cărucior și reușise astfel să-l adoarmă. Motocicliștii sunt filmați cum trec cu motoarele oprite ușor pe lângă femeie. Filmulețul, care a adunat peste 162.000 de vizualizări, are și peste 1000 de comentarii care confirmă că nu e prima dată când motocicliștii dau dovadă de extrem de multă atenție atunci când vine vorba de cei de lângă ei.